Totul începe cu dorința de a progresa, cu curiozitate și nevoia de acțiune. Ne lăsăm inspirați, ne pregătim mental, prioritizăm, organizăm, planificăm. Ne ajută pasiunea, perseverența, calmul, plăcerea activității. Adesea ne împiedică stresul sau teama de eșec. Ce putem face? Să cerem ajutorul, să vorbim despre proiectul nostru, să ne luăm timp de reflecție, să ne reconectăm cu proiectul. Ne trebuie energie fizică, voință, sentimentul de onoare și plăcerea de a duce lucrurile la bun sfârșit. Este mult mai ușor când avem susținerea altora. Ceea ce ne dorim este important. Să nu uităm să celebrăm micile sau marile reușite.